No, bună ziua și bine ați revenit aici pe canalul meu. Am primit o mică provocare de la prietena mea dragă, nu o să-i spun numele, că după aia se supără, și o să vă zic că e Maricela și face de super pe mine, dar no, trebuie să știe lumea că mi-ai dat provocare. O zis să fac am-nam, ce credeți? Stați așa că revin. Nu am revenit, uitasem, am-namu, ar trebui să zic. Bun, și mi-au trimis niște întrebări, nu am văzut decât 3 întrebări, cred că, din câte mi-au trimis. Și acum mă gândesc cum o să reacționez, pentru că întrebările astea nu sunt bune. Că mi-e frică, am emoții, sincer. Sunt bune întrebările, dar răspunsurile nu știu cum vor fi. Și să-i dăm bătaie. Mi-e frică. Așa să deschinim, mai știu să folosesc telefonul. Am niște emoții. Ai, stai să dau ăsta mai așa să mă auziți. Să știți că ăsta e accentul meu, nu mă prostesc sau ceva de genul. Și câteodată când sunt obosită e mai rău. Bine, nu că acum n-aș fi obosită, că eu tot timpul sunt obosită. Și prima întrebare. Nu, vezi că îmi zice că-s 2 pagini, dar că e numai o pagină. Deja mi-e frică. Prima întrebare este: n-am fost supusă unei intervenții chirurgicale. Dacă își aduce aminte, eram în liceu, aveam 17 ani și, din păcate, s-a întâmplat la 16 ani să depistez că am o piatră la fiere de 16 cm jumate și un an mai târziu, deși am ținut regim și așa, s-a spart pietricica în 100 de pietricele și a trebuit să fac operație. În momentul de față eu trăiesc fără fiere, da? Dar trăiesc bine, sănătoasă, mulțumesc lui Dumnezeu, mănânc mult și nu mă îngraș, asta nu-i bine, trebuie să văd care e problema. Bine, stresată, da, asta e altă discuție. Altă intervenție chirurgicală? Nu, n-am făcut. Sau nu mi-aduc aminte, am mai făcut. Apendicele e aici, ficatul e aici, da, mi-e veche, dar a fost ficatul grav. Cred că n-am mai avut intervenții chirurgicale. Nu, îți bine, intervențiile nu mai am. Să trecem la a doua întrebare. N-am trimis poze cu mine în ipostaze provocatoare. Tu, fată, tu nu ești sănătoasă la cap. Da, trebuie să fiu sinceră. Am trimis. N-ai zis nude, ai zis ipostaze provocatoare. Acum, ipostaze provocatoare poate să fie și că spui o cordeluță de asta pe care nu știu să o așez. Stai tu aici. O ureche nu stă. Ce are urechea asta mea? Stai tu sus. Hai sus! Deci, aparent, dacă spui hai sus, stă. Cred că nu stă cordeluța cum trebuie din casă, că am ochelari. Și nu-mi dau seama cum să o pun. Stai aici. Da, nu vă plictisesc cu asta. Așa, vă plictisesc cu altele. Glumesc, nu vă plictisesc. Nici tu, nu-i bine, dar e ok. Bun, deși asta poate fi postată provocatoare, că stai așa și... Acum nu mi-a să fața de provocatoare, dar e ok. Deci da, am trimis. Nu mi-ai zis cui să zic și... ți-am trimis și ție, cred că. Da, ți-am trimis. Da, deci Maricela a primit poze cu ipostaze provocatoare ale mele. N-am... Asta e a treia întrebare. Am uitat să zic. Avem fantome. N-am înșelat într-o relație. Dragilor, o să vă dezamăgesc, sau poate că nu. Nu. Eu sunt fidea, da? Eu nu înșel, pentru că ce ție nu-ți place, altuia nu-i face. Și mie dacă îmi trăbă pe altcineva și nu mai îmi place de persoana cu care sunt în momentul de față și cu care am fost și așa, eu spun direct, nu mai îmi place să fiu cu tine, asta este, și asta este, nu, ce să fac. Dar eu nu sunt din aia că mă duc, după aia mă văd și cu ăla, mă văd și cu altul și cu nu știu ce, nu.
Nu sunt genul. Deci, n-am înșelat. V-am dezamăgit, așa-i? Vă așteptați să înșel. De ce? Că-s blondă, mă? Mă, ce răi sunteți. Ioi, ce întrebare urmează. Tu ești rea, ești foarte rea. Sunteți curioși? O întrebare, dragă Maricela, de ce nu mi le-ai numerotat? Da. De ce nu mi le-ai numerotat? Că mi-era mai ușor să zic. Acum urmează întrebarea numărul 4. 1, 2, 3, 4. N-am făcut pipi în pat. Se mai întâmplă să visez că sunt la baie, la toaletă și mă trezesc, Doamne, mulțumesc că n-am făcut pe mine. Sincer, chiar nu glumesc cu chestia asta. Dar am făcut. Când eram mică, nu mai țin minte, oricum nu am făcut gen foarte des sau ceva de genul, dar cred că am făcut și când am avut 4 ani, din păcate. Deci da, am făcut. Mai grave când faci intenționat, nu neintenționat, în pat. Zic și eu. Ok. N-am copiat... Întrebarea numărul 5. Iar am uitat să zic. N-am copiat vreodată la un examen. De ce să mint? Încă la câte? Și-aș mai copia? Ce? Copiatul e fain, mă. Dacă nu copiezi, n-ai adrenalină, să-ți fie frică că o să fii prins sau altceva. Ce am copiat la foarte multe. La câte am avut ocazia, eu am copiat. Am și învățat. Mi-a plăcut să învăț. Mi-a plăcut chimia, mi-a plăcut fizica, matematica. Poate nu se vede așa, dar mi-a plăcut, nu. Nu mi-a plăcut istoria. Istoria am urât-o, la am copiat. Cât am putut. Când n-am putut, n-am copiat așa la note mici, că nu mi-a plăcut. Dar în rest, da, am copiat. Ce nu mi-a mai plăcut așa... Nu știu dacă au fost neapărat materii să nu-mi placă. Când am pus telefonul pe silențios, nu l-am pus. Îl înregistrez acum, oamenii nu știu. Să spui telefonul pe silențios când îl înregistrezi. No, bun, am trecut de la copiat. Suntem la întrebarea 1, 2, 3, 4, 5, 6. N-am făcut avansuri iubiților altor femei. No, stai să mă gândesc la toate femeile cu care am avut eu tangențe și după care la iubiții lor. Da, probabil că o să râdeți. Asta și vreau, sincer, chiar vă rog să râdeți. Dar, da, probabil că o să râd eu când o să văd și o să editez videoclipul, dar este ok. O să editez, că eu sunt leneș, că eu nu editez, dar e ok. Deci, am făcut avansul sau n-am făcut? La iubiții tăi, cu siguranță n-am făcut, Maricela, că mi-e frică de tine. Mai ales acum, cu siguranță, mi-e frică de tine. O să zic de ce. La zic ție în privat. Și am glumit, nu mi-e frică de tine. Am glumit, da? Eu nu am făcut. Sau cel puțin nu mi-aduc aminte. Dar iubiții lor mi-au făcut mie avansuri. Și o să râdeți, dar înainte nu eram așa skinny. Eram grasă și tot aveam succes la băieți. Nu știu de ce. Ce-i neregulă cu voi? Nu știu. Bun, să trecem mai departe. Sper că sunt mulțumitoare răspunsurile mele, dragă Maricela. Dacă nu, n-am ce să fac. Vai, deci te bat! Îmi pui niște întrebări și n-am cum să mint. 1, 2, 3, 4, 5, 6, a 7-a întrebare. N-am fost sigură și mai bine număr. N-am furat ceva. Inclusiv când copiez se numește furat, da? Te fur pe tine, așa se zice. Ce am furat? Țin minte că am furat odată struguri de la piață. Am furat de la un hotel, parcă, un prosop și un halat de baie. Ce am mai furat? Nu știu să mi-aduc aminte, dar am mai furat, nu. De ce m-ai întrebat așa ceva? Acum află lumea pe apa, poate mă găsesc ăștia și zic că ce ai făcut.
Eu i-am zis de la hotel, dacă mă găsește cineva și vine și mă caută și am pus-o. O să tai asta la montaj, că nu mere. Nu-i bine. Cred că toată lumea a furat de la hotel, sincer. Da. Știu că au mai dat și alții interviu și s-au jucat jocul ăsta și eu recunosc că au furat. Mă rog, întrebarea numărul 8, am ținut minte. N-am umblat în telefonul iubitului. Încă umblu. Și el umblă la mine, dar nu atât de des cât umblu eu la el. Eu sunt curioasă. Eu sunt foarte curioasă, dar dacă e cineva lângă mine cu telefonul, eu trebuie să mă uit ce se întâmplă pe telefonul ăla. Dar nu că vreau intenționat să fac chestia asta, să mă duc să spun la cineva, mă, uite ce-o vorbit ăla, uite ce-o făcut ăla sau nu știu ce. Nu, sunt curioasă eu, de felul meu, ăsta e defectul meu. Încăpățânarea și curiozitatea. Da? Deci încăpățânarea e mai grav puțin, că sunt foarte încăpățânată, dar curiozitatea asta, și pe mine mă șochează câteodată. Dar da, am umblat și încă umblu. Și geloasă, recunosc. Nu pot să nu fiu geloasă. Ăsta e adevărul, nu. Cum am văzut mai multe, că după aia poate să trezesc fetele să vină să se dea la iubitul meu și nu vreau. Întrebarea numărul 9 are? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, da. N-am tras un vânt și am dat vina pe alții. Da, am tras și câteodată intenționat făceam chestia asta, știam să trag un vânt și să dau vina pe alții. Deci da, nu pot să vă dau un exemplu concret pentru că în momentul de față, pentru că, de ce nu pentru că, e pandemie, nu prea mai ieșim pe afară și nu se mai întâmplă chestii de genul, dar de obicei da. Cred că poate am dat vina și pe tine, mai cela? Cred că da. Întrebarea numărul 11. N-am fost atras de o persoană de același sex. Chiar de tine, Maricela. Nu te aștepta. Dar eu te iubesc în secret. Mie chiar îmi place de tine și bine îmi plăcea, acum nu mai pot să zic același lucru, dar e ok. Eu te aștept, toată viața mea eu te aștept. Acum râdem și glumim. Chiar pot să zic că îmi plac femeile voluptoase, da? Blonde și care sunt sexy, dar nu sexy din ăla prea provocator sau nu știu ce, nu, să fie frumoase, elegante, nu-mi plac buzatele, deci alea nu, alea pot să plece în Honolulu sau unde vor ele și nu-mi plac alea cu foarte mult machiaj pe față, că mi-e frică că dacă pică tencuiala de pe ele vorba altora, glumesc acum, da, nu, da, am fost atrasă și îmi plac unele fete și așa, dar în special de tine, Maricela. Dacă tot m-ai întrebat, ăsta e adevărul meu. Numărul 12. N-am fost beată încât să nu mai poți merge. Încât să nu mai pot merge? Hai să vă povestesc. Poate e important, poate nu e important. Am mers cu o prietenă, mă rog, o vecină, hai să zicem, pentru că prietenii știu de ce. Pentru că prieten pentru mine e ceva foarte important și nu pot să numesc pe cine prieten. Și am mers, noi stăteam în chirie, amândouă, în același apartament, cum ar veni. Și am mers fiecare la ea acasă, la părinții acasă. Eu am luat o sticlă de șampanie și mai aveam o sticluță mică de ceva lichior de vanilie, cred că nu mai țin minte exact. Și ea a luat o sticlă de vișinată. Și ne-am dus acasă, ne-am apucat să bem. Am mâncat puțin, dar foarte puțin, niște slănină cu roșii. Și, m-am pus acolo ne-am pus să bem și am băut ca pe apă, că mi-a fost sete, nu. Eu nu sunt bețâvă, da? Eu nu vă imaginați că beau nu știu câști din astea. Dar pe atunci mi-a fost sete și a fost bună vișinata aia. După care am zis, hai să încercăm și de șampanie. Nu mai știu, cred că vișinata am băut-o toată, șampania n-am apucat să o bem toată. Și
după care, hai să mai dăm un pic și din lichiorul ăla. Ăla am pus în cap. Și pe ea au pus-o în cap. Unde stăteam noi, erau mai mulți chiriași. Era un băiat acolo, care era într-o altă cameră. Și a venit, nu știu de ce a venit la noi în cameră, și asta s-a dus până la el în cameră, fata asta, și când o coborât jos pe scări, o coborât atât de repede încât o ieșit proprietarii că stăteau sub noi și au zis că ce faci? Sunteți cu role? De se aude așa. Și a zis că nu, și eu eram acolo. Nu, suntem bine. Și eram, vai șama, că abia puteam să cobor scările. Nu, am mers până în cameră, ei au rămas acolo în cameră și eu m-am întors înapoi la mine în cameră, sau la noi în cameră, cum ar veni. Ea nu a mai putut să vină, în sensul că nu mai putea să urce scările și eu m-am întors, i-am putut să urc scările. Dacă n-am ajuns în cameră, am fost gata. Mi s-a făcut un rău, m-am pus pe burtă. Nu m-am pus pe burtă, stai, că nu m-am pus pe burtă. M-am pus să-mi sun prietenul, aveam prieten atunci. Știi că eu te iubesc foarte mult, am băut, dar te iubesc, dar nu știu ce. Mă rog, după care stăteam acolo, m-am dus la baie, bineînțeles că mi s-a făcut rău și așa, și ziceam, Doamne, eu nu mai beau niciodată, mă doare ficatul, mă doar toate, nu mai beau, nu mai trebuie. Nu, bun, și a venit băiatul ăsta să verifice. Bine, mi mai trebuia să mai beau, mai aveam de băut, dar el a venit și ne-a vărsat toată băutura, nu ne-a mai lăsat să bem. Îi mulțumesc de Dumnezeu că poate a fost sângerul nostru pățitor, nici noi n-am fost normale. Dar voi să nu faceți asta, să nu faci ioi. Vedeți? Ziceți că m-am bătat, deja nu mă vorbesc de băutură. Să nu faceți asta. Deci, niciodată. Și a venit băiatul ăsta și să verifice ce fac. Stăteam acolo în pat, eram amețită, să-mi bute acasă cu mine și a zis că termine să dau numai pe burtă. Și l-am întrebat, de ce fac bețivi așa? De ce fac? De ce fac așa? Și ceva de genul l-am întrebat, nu mai țin minte. Și el a râs de mine, mi-aduc aminte în mare parte ce s-a întâmplat, nu a fost beată încât să nu mai țin minte sau ceva de genul, dar mi s-a făcut rău. Știu că îmi lăsasem telefonul la încărcat pe pat și trebuia să merg la baie și de la pat până la baie era o distanță destul de mare. Și mă tot suna fata asta, că ea era jos în cameră, nu putea să vină la mine, mă tot suna să vadă ce fac până a venit băiatul ăsta și mă suna și ziceam, tu nu mă mai suna, tu că nu pot să vin, nu înțelegi că văd casa asta dublu, lasă-mă în pace. Și ea tot râdea și nu știu ce. A doua zi, pentru că băiatul acela mi-a spus să dorm pe burtă, m-a ajutat foarte mult chestia asta și când m-am trezit nu mai am sunat să-mi aducă niște castraveți mura sau ceva, că bucătăria era puțin mai departe, gen era un hol între cameră și bucătărie și i-am zis să meargă să-mi aducă castraveți de aia murați. Mi-au adus, am băut puțină moare, am mâncat și un castravete și mi-a revenit. Fata aia nu a vrut nimica și eu mers și la muncă, eu eram liberă, ea au mers la muncă și s-a simțit rău. Era acolo toată mahmură și am zis, de ce n-ai mâncat și tu niște castraveți? Mi-a trebuit. Deci da, și de atunci nu am mai băut așa și nici nu mai trebuie niciodată. Mai beau câteodată un pahar de vin, o șampanie sau ceva de genul, dar dacă simt că nu mai pot, nu mai trebuie, îs bine. Am băut încât să mă amețesc, dar nu să-mi fie rău. Deci, nu, îs bine. Mulțumesc lui Dumnezeu că am scăpat, nici nu mai intră. Acum când mi-aduc aminte, nu mai intră pe băutură. Cred că am greșit numărul întrebării data trecută. Era numărul 11. Ăsta e numărul 12. Vedeți? M-am gândit la băutură. Numărul 12. N-am plecat de acasă fără să știe părinții. De câte ori n-am plecat de acasă. Deci am plecat de acasă. Ideea este că de multe ori nu mă lăsau să plec de acasă și mai mergeau copii, mai mergeau, nu știu, într-un alt oraș sau ceva de genul. De multe ori mergeam cu bicicletele sau chestii în astea și noi ziceam că mergem în sat și după aia plecam de fapt altundeva. Sau s-a întâmplat că și Maricela m-a răpit odată, nu mai știu, la școală am făcut ultima oră sau am chiulit noi de la ultima oră sau ultimele 2 ore și m-a dus, nu vă zic unde. Că poate veți să mergi și voi acolo. M-a dus într-un loc frumos, chiar apreciez chestia asta, dar da, am mers în locuri fără să știe părinții. Sper să nu vadă acest videoclip, pentru că după aceea probabil că, nu știu, o să mă pedepsească cumva, habar n-am. Și totuși
vreau să le spun și să le transmit dacă o să vadă vreodată acest videoclip, că le mulțumesc pentru educația pe care mi-au oferit-o. Pentru că educația e foarte importantă, cei 7 ani de acasă sunt importanți, dar e important și în general ce vă educă părinții. Pentru că până la urmă de acolo pornim în viață și de acolo putem să ne descurcăm în continuare în viață. Deci mulțumesc, jos pălăria pe care nu am în momentul de față, în fața părinților mei, deși au fost puțin cam stricți cu mine și au fost răi și eu m-am supărat pe tati pentru că nu au vrut să mă lase să-mi iau o ieduță. Da, îmi plac caprele, să nu mă judecați, da? Și nu vreau să mă lase, de la Maricel am vrut să-mi iau ieduță, uite așa, și o săptămână sau 2 săptămâni n-am mai vrut să vorbesc cu tati, că nu vreau să mă lase să-mi iau ieduță, ca și crescut-o eu, da? Ce? Alții merg cu găinile pe la emisiuni, eu mergeam cu capra. Și am ajuns la ultima întrebare. Întrebarea cu numărul 13. Nu știu ce a fost în capul tău când m-ai întrebat așa ceva. N-am făcut dragoste mai mult de o oră. Cu preludiu sau fără? Că n-ai spus. Deci dragoste, cred că se referă la dragoste propriu zis. Oare am făcut mai mult de o oră? Trebuie să mă gândesc. E mult de gândit aici. Nu e mult de gândit, că n-am făcut așa idee, da. Nu, e mult de gândit așa. De ce mă urmărește? Avem o fantomă care mă urmărește. Mă duc să întreb, previn. No, bun. Am întrebat, ne-am sfătuit, ne-am gândit și ne-am adus aminte că așa pe la începutul relației era mai rezistent și nu știți cum e atunci flacăra aia și Maricela știe mai bine ca mine, dar da. Acum, eu sincer, îmi place să fac dragoste. Cui nu-i place? Cine zice că nu, minte. N-ai cum, nu. Vreau să-ți placă. Ce mai fain e când ai și sentimente și iubești persoana respectivă, e genial, deci nici n-am cuvinte. Da, deci acestea au fost întrebările pentru Am-Nam, provocarea pusă de prietena mea, foarte bună. Sper că v-a plăcut videoclipul meu. Dacă aveți alte idei sau probabil vreți să fac o altă serie de Am-Nam și aveți alte întrebări, puteți să-mi scrieți în comentarii. Bineînțeles, nu uitați să vă abonați, să-mi dați acolo îmi place, chestii din astea, să dați share cu toată lumea, ce să faci aici pe YouTube și așa mai departe. Până data viitoare, nu uitați, purtați mască, spălați-vă pe mâini, dezinfectați-vă și aveți grijă de voi. V-am pupat! Bye bye!